În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pacea să fie cu voi. Înălțați-i lui Dumnezeu cântări de bucurie pe tot pământul. Cântați mărirea numelui Său. Mărit slava Lui prin laudele voastre. Aleluia! Hristos a înviat! Sfințite fiile voastre, părinți concelebranți, aceste persoane consacrate, dragi și iubiți credincioși, dragi și iubiți ascultători, uniți cu noi prin intermediul internetului. Suntem bucuroși astăzi cu întreaga biserică să continuăm preamărirea noastră față de Dumnezeu care ne-a umplut de daruri, mai ales prin învierea Fiului Său, Iisus, care rămâne purul viu în mijlocul nostru. El este motivul bucuriei noastre în această duminică a treia a Paștelui. Și împreună cu Preacurată Fecioară Maria, în luna ei, îl preamărim pe El, cântând și noi, Magnificat. Magnificatul bucuriei noastre pentru darurile pe care ni le-a dat Dumnezeu. Avem acum un motiv particular de bucurie. Prin declararea a doi sfinți, sfinți papi, contemporan cu noi, Sfântul Papa Ioan al 23-lea, Papa cel Bun, și Sfântul Ioan Paul al 2-lea, Papa familiilor și a tinerilor. Avem această bucurie pentru că Dumnezeu și-a arătat prin ei iubirea și lucrarea sa în lume. Ne prezentăm înaintea Lui cu Preacurată Fecioară Maria, cu acești doi sfinți, implorând de la Dumnezeu și pentru biserica noastră binecuvântare mai departe și mai ales implorând ca bucuria pe care o așteptăm ziua de 17 mai să aducă roade bogate în sufletele noastre, ca să avem astfel motiv de a-L preamări pe Dumnezeu împreună cu Preacurată Fecioară Maria în luna mai. Pentru a celebra cu vrednicie jertfa Sfintei Liturghie, act de supremă mulțumire, îi cerem iertare lui Dumnezeu pentru toate păcatele, spunând: mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernic și vouă, frați, am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Thank you.
Gloria in excelsis Deo. Să ne rugăm să tresalte pururi de bucurie poporul tău, Dumnezeule, căci i-ai reînnoit tinereța sufletească. Dăruiește-le credincioșilor tăi prin mijlocirea noilor sfinți, care se veselesc acum pentru că le-ai redat demnitatea de fii harul, să aștepte recunoscători cu speranța neclintită ziua învierilor prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care fiind Dumnezeu împreună cu tine viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din Faptele Apostolilor. În ziua de Rusalii, Petru, stând în picioare împreună cu cei 11, și-a ridicat glasul și le-a vorbit: Bărbați iudei și voi toți care locuiți în Ierusalim, să vă fie cunoscută aceasta și fiți atenți la cuvintele mele. Pe Iisus Nazarineanul, bărbat adeverit de Dumnezeu între voi, prin fapte puternice, minuni și semne, pe care le-a făcut Dumnezeu prin El în mijlocul vostru, după cum voi înși vă știți, pe acesta, care a fost dat după planul stabilit și preștiința lui Dumnezeu,
și pe care voi l-ați răstignit și ucis prin mâinile celor fără de lege, pe acesta Dumnezeu l-a înviat, eliberându-l de durerile morții, deoarece nu era posibil să fie ținut sub puterea ei. Căci David spune cu privire la el: îl vedeam mereu în fața mea pe Domnul, căci El este la dreapta mea ca să nu mă clatin. De aceea s-a bucurat inima mea și limba mea a tresăltat de veselie. Ba mai mult, și trupul meu se va odihni în speranță, pentru că nu vei lăsa sufletul meu în locuința morților și nici nu vei permite ca Sfântul tău să vadă putrezirea. Mi-ai făcut cunoscute căile vieții, mă vei umple de bucurie cu prezența ta. Fraților, să-mi fie permis să vă vorbesc cu îndrăzneală despre patriarhul David. El a murit și a fost îngropat și mormântul lui este printre noi până în ziua de azi. Dar fiind profet și știind că Dumnezeu îi făcuse jurământ să așeze pe tronul său un descendent al lui, el a văzut dinainte și a vorbit despre învierea lui Hristos. El nu a fost lăsat în locuința morților și nici trupul lui nu a văzut putrezirea. Pe acest Iisus Dumnezeu l-a înviat și noi toți suntem martorii acestui fapt. Înălțat fiind acum la dreapta lui Dumnezeu și primind de la Tatăl promisiunea Duhului Sfânt, l-a revărsat pe acesta, așa cum vedeți și auziți voi. Cuvântul Domnului. Face cunoscută, Doamne, cărarea vieții. Păzește-mă, Dumnezeule, pentru că-mi caut refugiu în Tine. I-am spus Domnului: Tu ești Dumnezeul meu. Domnul este partea mea de moștenire și cupa mea cu sorți. Tu ești acela care ai în mână soarta mea. Vei face cunoscută, Doamne, pe Domnul care m-a sfătuit. La aceasta până și noaptea mă îndeamnă inima. Îl am mereu în fața ochilor pe Domnul. Dacă El este la dreapta mea, nu mă clatin. Tu îmi vei face cunoscută, Doamne, aceea inima mea se bucură și sufletul meu tresaltă de bucurie, ba chiar și trupul meu se va odihni în siguranță, deoarece nu vei lăsa sufletul meu în locuința morților, nici nu vei îngădui ca cel credincios al tău să vadă putrezirea. Face cunoscută, Doamne, cărarea vieții. Tu îmi vei face cunoscută cărarea vieții. În fața ta sunt bucurii depline și desfătări veșnice la dreapta ta. Ați fost răscumpărați cu sângele prețios al lui Hristos,
mielul fără cusur și neprihănit. Citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Petru. Prea iubiților, dacă îl numiți Tată pe Cel care, fără de părtinire, judecă fapta fiecăruia, purtați-vă cu teamă în timpul înstrăinării voastre. Voi știți că nu prin lucruri pieritoare, argint sau aur, ați fost răscumpărați din purtarea voastră fără sens, moștenită de la părinți, ci cu sângele prețios al lui Hristos, care, ca un miel fără cusur și neprihănit, era cunoscut mai înainte de întemeierea lumii, dar a fost dezvăluit pentru voi în timpurile de pe urmă. Prin el voi credeți în Dumnezeu, care l-a înviat din morți și a dat gloria, așa încât credința și speranța voastră să fie în Dumnezeu. Cuvântul Domnului. Explică-ne scripturile, fă ca inimile noastre să se aprindă când Tu însuți ne vorbești. Aleluia! Domnul să fie din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Luca. În aceeași zi, iată că doi dintre discipolii lui Iisus se duceau spre un sat al cărui nume era Emaus, care era cam la 60 de stadii de Ierusalim. Aceștia vorbeau între ei despre toate cele întâmplate. Pe când vorbeau și se întrebau, Iisus însuși, apropiindu-se, mergea împreună cu ei. Dar ochii lor erau ținuți să nu-L recunoască. El le-a spus, ce înseamnă aceste cuvinte pe care le schimbați între voi pe drum? Ei s-au oprit triști. Unul dintre ei, numit Cleopa, răspunzând, i-a spus, numai tu ești străin în Ierusalim și nu știi cele petrecute în zilele acestea? El le-a zis, ce anume? Ei au spus, cele despre Iisus Nazarineanul, care era profet puternic în faptă și cuvânt înaintea lui Dumnezeu și a întregului popor, cum arhiereii și conducătorii noștri l-au dat să fie condamnat la moarte și l-au răstignit. Noi speram că El este Cel care trebuia să elibereze Israelul, dar cu toate acestea, iată, este a treia zi de când s-au petrecut aceste lucruri. Ba mai mult, unele femei dintre ale noastre ne-au uimit. Fuseseră la mormânt dis de dimineață și, negăsind trupul lui, au venit spunând că au avut vedenii cu îngeri care spun că el este viu. Unii dintre cei care sunt cu noi au mers și ei la mormânt și au găsit așa cum au spus femeile, dar pe el nu l-au văzut. Atunci le-a spus, o, nepricepuților și greoi de inimă, în a crede toate cele spuse de profeți,
Oare nu trebuia Hristos să sufere acestea și să intre în gloria sa? Și începând de la Moise și toți profeții, le-a explicat din toate scripturile cele referitoare la el. Când s-au apropiat de satul spre care mergeau, el s-a făcut că merge mai departe, dar ei l-au îndemnat insistent: rămâi cu noi, pentru că este seară și ziua e de acum pe sfârșite. Atunci a intrat să rămână cu ei și pe când stătea cu ei la masă, luând pâinea, a binecuvântat-o, a frânt-o și le-a dat-o lor. Atunci li s-au deschis ochii și l-au recunoscut, dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Iar ei spuneau unul către altul: oare nu ne ardea inima în noi când ne vorbea pe drum și ne explica scripturile? Și ridicându-se în același ceas, s-au întors la Ierusalim. I-au găsit adunați pe cei 11 și pe cei care erau cu ei, care le-au zis: Domnul a înviat într-adevăr și s-a arătat lui Simon. Iar ei le-au povestit cele de pe drum și cum a fost recunoscut de ei la frângerea pâinii. Cuvântul Domnului. Sufletul nostru îl preamărește pe Domnul. Esințite, esințiile voastre, dragi seminariști, persoane consacrate, iubiți credincioși. Pe sună mai departe vestea învierii Domnului nostru Iisus Hristos, care umple de speranță și bucurie inimile apostolilor și inimile noastre. Rând pe rând, femeile sfinte, apostolii, ucenicii, au avut bucuria experienței de a-L întâlni pe Iisus viu, de a se întreține cu El și de a se bucura. Așa au făcut toți apostolii când L-au primit în mijlocul lor, ușile fiind încuiate. Așa s-a întâmplat cu Toma. Duminica trecută am ascultat acest lucru, când l-a întâlnit și el pe Domnul și s-a convins că este El. Așa retrăim astăzi întâlnirea celor doi ucenici spre Emaus, care, descurajați, descumpăniți, plecau din Ierusalim, L-au întâlnit și L-au descoperit la frângerea pâinii și inima lor s-a umplut de bucurie. Întorcându-se repede la Ierusalim să spună acest lucru celorlalți apostoli și ucenici, cum am auzit astăzi la Sfânta Evanghelie. Despre această bucurie a întâlnirii cu Iisus, l-am ascultat pe Petru vorbindu-le celor din Ierusalim despre faptul că l-au răstignit pe trimisul lui Dumnezeu, dar Dumnezeu l-a înviat. Același lucru ni l-a spus același apostol Petru în scrisoarea a doua pe care am proclamat-o astăzi. Întâlnirea cu Iisus care generează bucurie. Chiar dacă asupra lor au venit suferințe mari, încercări, tulburări, momente grele, chiar dacă au trecut prin Vinerea Mare și au trebuit să se ascundă, să fugă, atunci când l-au întâlnit pe El, viu, ei s-au transformat și au devenit martorii învierii sale. Ne aducem aminte de femeile sfinte,
Auzim mereu în aceste zile de bucurie pascale pe ceilalți ucenici, cum am auzit astăzi pe cei doi, care, descoperind acest mare adevăr, n-au putut să tacă. Deci, iubiți credincioși, întâlnirea cu Iisus produce bucurie. Depărtează toate dificultățile, suferințele, face ca să avem curaj. Ne bucurăm să știm că despre acest mare adevăr al întâlnirii cu Iisus ne vorbește și Maica Domnului, cea care l-a primit în sânul ei, care l-a urmat, cea care s-a bucurat, ne-a spus atunci când l-a văzut viu, și cea care a continuat împreună cu Ioan să vorbească și să dea mărturie despre el. Ne bucurăm să știm că acest lucru s-a întâmplat în toată istoria mântuirii de 2000 de ani, transmițând generație după generație acest măreț adevăr. Astăzi, la radio, Părintele Rector spunea că atunci când spunem Hristos a înviat, nu este un simplu salut. Este un act de mărturie dat lui Hristos cel viu. Este o declarație de credință pe care veacurile n-au încetat să o fac. Este, de fapt, mărturia noastră prin vorbă, care presupune mărturia noastră prin viață. Ne-am bucurat duminica trecută când Sfântul Părinte Papa Francisc a binevoit să ridice la demnitatea de sfinți ai bisericii noastre doi dintre marii martori ai lui Iisus Hristos cel înviat, care n-au fost scutiți de suferințe, de încercări, de probleme, dar care au rămas mereu în comuniune cu Iisus cel viu și pe care l-au mărturisit cu toată tăria. Iisus care l-a făcut, i-au făcut pe amândoi să se umple de mare bucurie și să dea lumii curaj. Ne amintim, cum ne spunea Sfântul Părinte, despre cei doi mari papi care sunt și ei la rândul lor o mare surpriză a lui Dumnezeu în timpurile noastre. S-a mai întâmplat ca așa recent doi papi să fie declarați sfinți. Pentru că, într-adevăr, viața lor a fost o viață de continuă legătură cu Iisus și de o mărturie rară. Ne aducem aminte de Papa cel Bun, care, sigur că în toată activitatea sa a căutat să facă vizibilă biserica printr-o iubire și o diplomație rară, care a știut să-L descopere pe Hristos în momentele grele, să-i apere pe cei ce se aflau în suferință și o făcea în numele lui Hristos. Se spune despre el că a intervenit să apere mii și mii de evrei care urmau să fie eliminați, intervenind cu un suflet cu totul aparte, inspirat de Hristos, care a venit pentru pacea și mântuirea lumii, pentru înfrățirea dintre popoare. Se știe că a făcut asemenea intervenție și pentru copii din România, pe care i-a salvat de la ardere și de la eliminare. Se știe că a trecut pe la București,
Sfântul pe care noi îl venerăm acum cu mare bucurie, Ioan al 23-lea. Dar mai mult știm de mare această descoperire și bucurie pe care am întâlnit-o în Ioan Paul al II-lea, care este Sfântul cel mai apropiat de noi, Sfântul care a pus piciorul aici, în România, Sfântul care nu uita niciodată de iubirea pe care poporul nostru a avut-o și o are pentru Maica Domnului. Ioan Paul al II-lea, cel care a știut să definească țara noastră, bineînțeles, biserica noastră, ca și grădina Maicii Domnului, cel care a știut să încredințeze Mariei toate. El s-a așezat sub ocrotirea ei, totuși dus. Sfântul Părinte Ioan Paul al II-lea, actualmente Sfânt, îl avem aici, cu propriul său sânge, în această relicuie pe care am primit-o de la secretarul său. Îl avem aici cu imaginea sa și sigur alături de dânsul îl avem și îl vom avea și pe Papa Ioan al 23-lea, cel care a trecut prin România și care a influențat creșterea în credința noastră, mai ales creșterea în lupta pe care trebuie să o ducem noi pentru a ne apăra credința. Ambii, spune Sfântul Părinte în cuvântul său de duminica trecută, când i-a caracterizat cu puține cuvinte, într-un mod minunat, în fața celor câteva milioane de pelerini la Roma. Au fost preoți, episcopi și papi ai secolului 20. Au cunoscut tragediile acestui secol, dar nu s-au lăsat copleșiți de ele. Mai tare în ei era Dumnezeu, mai tare era credința în Iisus Hristos, răscumpărătorul omului și stăpânul istoriei. Mai tare în ei era milostivirea lui Dumnezeu, care se arată în aceste răni pe care El le-a purtat. Mai tare era apropierea maternă a Mariei în ei. În acești doi oameni contemplativi ai lui Hristos cel suferind și martir ai milostivirii, locuia o speranță vie împreună cu bucuria de nespus și glorioasă a învierii. Speranța și bucuria pe care Hristos înviat le dă discipolilor săi și de care nimeni și nimic nu poate să-i lipsească. Speranța și bucuria pascală, trecute prin despuiere, prin jertfire, prin nimicirea de sine, apropierea față de cei păcătoși până la sfârșit, până la îmbrățișarea tuturor celor care suferă. Acestea sunt speranța și bucuria pe care cei doi sfinți papi le-au primit în dar de la Domnul înviat și la rândul lor le-au dăruit din belșug poporului lui Dumnezeu, primind pentru aceasta recunoștință veșnică. Această speranță și această bucurie se respira în prima comunitate de credincioși la Ierusalim, de care ne vorbește Faptele Apostolilor, cum am auzit și astăzi. O comunitate plină de curaj, pentru că o comunitate l-a întâlnit pe Hristos cel viu.
imaginea Conciliului pe care a deschis-o Sfântul Părinte Ioan al XXIII-lea, pe care a continuat-o apoi Paul al VI-lea. Această imagine este dovada unei iluminări particulare venite din partea lui Hristos. Aceasta este slujirea pe care cei doi, Ioan al XXIII-lea Sfânt și Ioan Paul al II-lea Sfânt, o transmite mai departe în lumina învățăturii Conciliului Vatican al II-lea pentru noi cei de astăzi. Nu vă fie teamă. Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu cel viu, care ai venit în lume, care ai înviat. Deci, iubiți credincioși, am ținut să readuc în amintirea noastră aici, în catedrală, aceste două noi imagini ale martorilor învierii, ale martorilor prezenței lui Hristos în zilele noastre. Am ținut să spun că sunt contemporani cu noi, că noi am trăit la umbra lor. Susțin că trebuie mereu să ne îndreptăm privirea spre ei ca spre cei care au știut, descoperindu-L pe Hristos, să-L facă cunoscut până la ultima suflare, până la sfârșit, nepierzându-și niciodată speranța în Hristos. Și iată că astăzi, după puțini ani, sunt recunoscuți ca sfinți ai bisericii noastre. Îi cinstim cu bucurie și în catedrala noastră, pe cei doi care n-au fost departe de noi, dar au trecut pe la noi, care trebuie să rămână în memoria noastră, ca cei care au continuat ceea ce a făcut, ce au făcut apostolii și ucenici, ceea ce trebuie să facem și noi. E bucuria lunii mai, bucuria Maicii Domnului lângă Iisus cel înviat. E bucuria care ne-o transmite și nouă și invitația de a spune și noi Magnificat, preamărește sufletul al meu pe Domnul, căci lucrul mare mi-a făcut mie și la tot puternic și numele Lui e sfânt. E invitația pe care ne-o face Maica Domnului să nu încetăm să-L preamărim pe Dumnezeu pentru darurile sale. Și desigur că este un apel al meu, al nostru, preasfințiturile, ale preoților noștri, către dumneavoastră, să admirăm această credință, această mărturie susținută de ocrotirea preacuratei Fecioare Maria în martorul nostru, în episcopul nostru Anton, pe care îl vom însoți în ziua de 17 mai, aici la noi, peste câteva zile, în acel moment al declarării sale de martor adevărat, martir al bisericii noastre și exemplu. Trebuie să fie o bucurie pentru noi, că încă o floare în calendarul bisericii noastre va fi prezentată în întregii noastre diocese, episcopul Anton. Ne bucurăm cu toții să ne pregătim pentru acest moment. Mai ales ne bucurăm să o facem însoțiți de Preacurata Fecioară Maria, cea care l-a inspirat, care l-a încurajat, care l-a susținut ca să-și dea viața pentru cel pe care el l-a iubit, pe care l-a mărturisit. Suntem invitați așadar să ne pregătim și noi, susținut de rugăciunea Preacuratei Fecioare Maria în această lună, să dăm mărturie despre iubirea Lui, dar mai ales să dăm mărturie noi despre credința noastră și despre bucuria credinței noastre în înviere. La sfârșit, sigur că în această lună în care și noi, și eu ca episcop, am datoria de a îi mulțumim lui Dumnezeu pentru darul Sfintei
preoție a episcopatului, avem această invitație ca să primim de la Sfântul Părinte binecuvântare specială. Așa cum știți, Sfântul Părinte ne-a primit miercurea trecută pentru a ne binecuvânta, pentru a binecuvânta icoana Maicii Domnului de la Cacica, coroana ei cea nouă. Ne-a încurajat că a merge mai departe în iubirea noastră și această binecuvântare o vom împărtăși la sfârșit tuturor celor care participă la această liturghie sau sunt uniți cu noi. Veți primi și o imagine cu noi noștri sfinți ca o amintire pentru a avea mereu speranță în Hristos cel viu, care nu mai moare, și ca o chemare de a-L mărturisi și noi prin viața noastră. Amin. Acum, fraților, să ne reînnoim credința noastră în Dumnezeu cel atotputernic, în Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, și în Duhul Sfânt, spunând: cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernic, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, e o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a coborât. S-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi, scoțuia, a pătimit și s-a înviat a treia zi după Scriptură, și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui, și iarăși va veni cu mărire, să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătător, care de la Tatăl și de la Fiul Purcel, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroc. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez spre iertare. Aștept învierea morților și viața veacului cel venit. Fraților prea iubiți, uniți cu toții în bucuria învierii lui Hristos, prin mijlocirea noilor sfinți papi, să ne rugăm Tatălui din ceruri ca viața izvorâtă din jertfa Fiului Său să se reverse asupra tuturor oamenilor. Părinte al vieții, dăruiește-i bisericii puterea să vestească pretutindeni învierea mirelui ei și să le împărtășească tuturor oamenilor viața lui dumnezeiască. Te rugăm, ascultă-ne! Ajută toate popoarele să construiască o lume nouă pe temelii de dreptate și dragoste frățească. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-le celor suferinți, părăsiți și deznădăjduiți harul ca, înțelegând victoria Fiului Tău asupra răului, să-și poarte crucea cu încredere și seninătate. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-ne nouă, celor care astăzi ne apropiem de Sfânta Euharistie, harul ca, prin puterea ei, să fim în lume martori ai învierii. Te rugăm, ascultă-ne! Redă-le celor aflați în păcat viața dumnezeiască a harului, prin sacramentul pocăinței. Te rugăm, ascultă-ne!
fă-i părtași pe cei răposați de bucuria Sfintelor Paști în împărăția luminii veșnice. Te rugăm, ascultă. Dumnezeule atotputernic, în acest timp de mare bucurie, dorește bisericii tale ce se reînnoiește necontenit prin mijlocirea Sfinților al 23-lea și Sfântului Ioan Paul al 2-lea, harurile pe care ți le cere în rugăciune, prin Hristos Domnul nostru. Să ne despartă de iubirea lui Hristos, nici sabia, nici necazul or durerea. Tatăl nu l-a cruțat pe unicul său fiu pentru noi, cum ar putea să ne refuze vreo altă rugăminte? Se roagă pentru noi, urmând cuvântul său, până și moartea o vom învinge. Să ne despartă de iubirea lui Hristos, nici sabia, nici necazul lor durerea. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, să primești darurile bisericii care tresaltă de veselie,
Și precum ai dat sămânța bucuriei pascale, dăruiește și rodul fericirii veșnice, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Să aducem mulțumiri pururea și în tot locul, dar mai ales se cuvine să te lăudăm în chip deosebit. În acest timp preasfânt, în care a fost jertfit mielul de Pasc Hristos, Domnul nostru, El nu încetează să aduce jertfă pentru noi, și ca mijlocitor al nostru ne apără pururi în fața ta, căci deși jertfi tot tata, el nu mai moare, și dat fiind la moarte rămâne pururi. De aceea întreaga omenire, mărturisind adevărul învierii, tresaltă de bucurie, împreună cu puterile cerești și corurile te îngeri, cântăm și noi în număririi tale, zicând fără încetare. Sfânt ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu milință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, în cele din al cărui poruncă celebrăm aceste taine, căci El în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți,
a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul Așadar, Doamne, pătimire aducătoare de mântuirea Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să domnim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi. Mai întâi cu preafericita Fecioară Născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, cu Sfinții Papi Ioan al 23-lea și Ioan Paul al 2-lea, și cu toți Sfinții, prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Rugăm, Doamne, ca această jertfă a păcării noastre să fie spre pacea și mântuirea Dumnezeu. Binevoiește a întări credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și Episcopul nostru Petru și Episcopul Auxiliar Aurel și toți episcopii cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-te, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți spre Tine. Pe frații noștri răposați și pe toți preții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în Împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a bucur de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu trăiești lumii tot bine. Prin Hristos, cu Hristos și Hristos, ție Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea în toți vecii vecilor. Naște porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită,
și ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește, dar pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi, pacea vă las vouă, pacea mea vă dau vouă, nu privi la păcatele noastre și la credința bisericii Tale. Și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința Ta, care viețuiești și domnește în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Este dat o pâine de același bun Părinte, oricine o primește, unit cu tot se simte, săracul și bogatul, copii, femei, bărbat, mânăcând la aceeași masă, cu toții suntem frați.
pline de viață, alegeți calea dreaptă. Hristos din tabernacol cu dragoste vă așteaptă. El este atotputernic de oameni iubitor, pe voi vă ocrotește, la El veniți cu dor. Creștin să ne dăm mâna, să mergem împreună la masa încearcă din noi să risipească tot binele și harul, iar răul să-l sporească. Atunci un glas ne cheamă, e Domnul bun și sfânt, la dânsul nitări cu avânt. Creștin să ne dăm mâna, să mergem împreună la masa suferinței, lipsiți de mângâiere. Noi parte avem de lacrimi, de chin și de durere, dar o speranță sfântă spre veșnicul izvor ne-nalță peste lacrimi, la El venim cu dor. Creștin să ne dăm mâna, să mergem împreună la masa Este dat o pâine de același bun părinte. Oricine o primește, unit cu tot se simte. Săracul și bogatul, copii, femei, bărbați, mâncând la aceeași masă, cu toții suntem frați. Să ne rugăm.
Te rugăm, Doamne, privește cu bunătatea la poporul pe care ai binevoit să reînnoiești prin tainele veșnice și călăuzește-l la învierea trupului spre slava neperitoare prin Hristos, Domnul nostru. Câteva anunțuri care privesc viața comunității noastre pentru săptămâna viitoare. Așa cum ați observat și la intrarea în biserică pe anunțuri, așa cum am anunțat și duminica trecută, colecta de astăzi este de la toate liturghiile cu o destinație specială pentru susținerea cheltuielilor care vor avea loc cu ocazia sărbătorii beatificării Preasfințitului Anton Durcovici. Joi, 8 mai, este sărbătoarea fericitului Ieremia. Sigur, va fi marcată această sărbătoare la liturghia de seară, de la ora 18:30. Tot joi seara vom începe și o novenă de pregătire pentru marea sărbătoare a beatificării Preasfințitului Anton Durcovici și la fiecare liturghie de seară vom avea o rugăciune și o scurtă reflexie pe baza și pe seama vieții Preasfințitului Anton Durcovici. Dar în fiecare seară de mai, de fapt, vă invităm ca să, împreună cu preotul, să ne rugăm Sfântul Rozariu înainte de Sfânta Liturghie. Pentru cei care doresc să participe la celebrarea din data de 17 mai, care va avea loc la stadion, la ora 11, să treacă pe la biroul parohial în această săptămână pentru a se înscrie și a primi un bilet de acces în incinta stadionului pentru Sfânta Liturghie. Și mai amintim că duminica viitoare, la ora 11, se va celebra hramul bisericii din Tomești cu hramul fericitului Ieremia. Înțelegi vostre, dragi și veți credincioși, așa cum am anunțat la sfârșitul Sfintei Liturghii, vom împărți binecuvântarea Sfântului Părinte Papa Francisc, pe care a voit să o împartă tuturor celor care erau de față, și cei care erau uniți, tuturor celor care vor primi această binecuvântare prin episcopii prezenți. Au fost peste 1000 de episcopi, 140 de cardinali, foarte, foarte mulți preoți și foarte mult popor. Toți legați sufletește și impresionați de figura celor doi sfinți părinți papi, Ioan al 23-lea și Ioan Paul al 2-lea. Desigur că binecuvântarea de atunci, apoi binecuvântarea reînnoită ocazia icoanei Preacuratei Fecioarei Maria de Cacica, prezența unui grup de credincioși pelerini din dieceza noastră, o împărțim acum cu relicvia care reprezintă sângele Papei Sfântul Ioan Paul al II-lea, că aceasta să fie pentru noi o garanție a iubirii pe care o are Sfântul Părinte. Și o mulțumire a noastră, a mea ca episcop, a tuturor preoților și a dumneavoastră pentru darurile pe care le primim prin Sfântul Părinte Papa Francisc. Domnul să fie cu voi! Să fie numele Domnului binecuvântat. Ajutorul nostru este în numele Domnului. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace, aleluia, aleluia. Primi acum aceste conițe
care reprezintă pe cei trei papi, cei doi sfinți și papa în care i-a declarat sfinți.